O fetiță de 7 ani a murit ieri captivă în gura de evacuare. A fost astăzi plin. Polițiștii au terminat cercetările, administratorii l-au deschis, iar oamenii s-au bălăcit ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat aseară. Nimic nu părea să amintească de scenele cumplite de aseară, când medicii încercau să o salveze pe copila scoasă cu greu din gura de evacuare. Fata a murit sub ochii mamei. Copilul a fost prins în grilajul de la bazin. A ridicat capul copilului un pic deasupra apei, dar ce să respire? Niște greșeli una peste alta. Un lanț de greșeli care au dus la trista realitate. O zi la ștrand poate ucide. Sau cel puțin la un ștrand unde regulile de siguranță sunt ignorate. Degeaba s-au chinuit asistenții și medicii SMUR să o resusciteze pe fetița de 7 ani. Mama a asistat neputincioasă la toate încercările lor disperate de a o aduce la viață și a tot mângâiat copila în speranța că o va trezi. Cei care în urmă cu puțină vreme se distrau în apa bazinului priveau și ei îngroziți. Au căutat explicații la prima autoritate care și-a făcut apariția, un polițist. Totul a pornit de la decizia administrației ștrandului de a evacua apa dintr-unul din bazine. În mod normal, o acțiune fără riscuri. Am auzit că se strigă, s-a necat, nu știam cine, fetiță, băiat. S-au chinuit foarte mult ca să ia de acolo de fetița. Doar că ieri, la ștrandul din Oradea, lucrurile au mers din rău spre dezastru. Grilajul de la canalul de evacuare a apei lipsea. Nu puteau să o scoată oamenii de acolo pentru că apa o trăgea și era foarte greu de scos. 5 oameni s-au chinuit să scoată fetița de sub apă. Eu i-am scos capul afară, i-am băgat degetul în gură ca să poată lua aer. Oamenii au sărit încă în apă, s-au făcut valură mai înghițit încă din apă. L-am scos afară cu cuvai, l-am pus jos, i-am dat respirație gură la gură. Am găsit un copil pe marginea ștrandului, înecat, în stop cardiorespirator, dar în sprijinul manevrelor de resuscitare, copilul a decedat. După deces, autoritățile vor trece la o anchetă. Acum, cei care răspund de ștrand sunt la momentul întrebărilor retorice. Acea gură de descurgere ar trebui să aibă un grilaj. Nu știm încă la ora actuală de ce a dispărut. Martorii mai povestesc că fetița se juca în bazin nesupravegheată. Uitați, acolo scrie atenție, apa adâncă, pericol de nevi. Este un singur salvamar și sunt o grămadă de bazine. Părinții copilei vor fi și ei audiați. Reprezentanții ștrandului spun că și-au făcut datoria și au anunțat că bazinul va fi golit. Teoretic, în acel moment, nimeni nu mai trebuia să fie în apă. Un copil mort ieri, o nouă zi de distracție astăzi. Ștrandul morții din Oradea a fost redeschis încă de la prima oră. Laura Călugăr este acolo. Laura, a început ancheta? Bună seara, vorbim despre două anchete aflate în plină desfășurare, una coordonată de procuror și o alta a celor care administrează acest ștrand. Salvamarul trebuie să le spună anchetatorilor de ce nu s-a asigurat că bazinul este gol. Pe de altă parte, o singură persoană se ocupa de un perimetru destul de mare. După tragedie, grilajul lipsă a fost înlocuit. Cel vechi nu a fost găsit încă. Dimineața, ștrandul l-a primit vizitatori. Polițiștii și-au făcut măsurătorile, așa că administratorii n-au vrut să piardă o zi de profit. Tot piciorul a intrat. Suge tare, este? Dar imaginează-ți că mai devreme apa era mai înaltă și avea presiune mai mare. Asta se întâmpla după 2 ore de la tragedie. Același ștrand, același bazin. Nu este prima dată când un grilaj lipsă provoacă o tragedie. S-a întâmplat și în 2007 la Caracal. O fetiță de 12 ani și-a pierdut viața într-o țeavă de evacuare a apei. Fratele ei era la câțiva pași de ea. Amintirea acelor momente încă îl urmărește pe băiat. Am încercat să o trag și m-a prins de mână când am tras. Dar n-am putut să o scot. Familia copilei a rămas cu pozele, desenele și caietele de la școală. O mulțime de amintiri și o durere fără capăt. Abia după ce Raluca a murit în acest ștrand, autoritățile locale și-au dat seama că funcționa fără niciun fel de autorizație. Imediat după aceea au luat hotărârea să-l închidă. 3 persoane au fost trimise în judecată în acest dosar și cam atât. Stau pe drumul de judecății. Să judecă pe la Târgu Secuiesc, bani cheltuiți ca să faci dreptate. După cum merge procesul, durează, cred că foarte mult. Echipele observatorului au mers astăzi la mai multe ștranduri din țară pentru a vedea cum sunt respectate normele de siguranță. Toți administratorii sunt de acord asupra unui lucru. Ce s-a întâmplat la Oradea este neglijență criminală. Cea mai mare greșeală este în momentul când ai clienți sau copii în bazin,
să dai drumul la apă. Se creează o presiune extraordinară și oricine poate fi luat de către presiunea de apă. După difuzarea știrii cu tragedia din județul Bihor, toți șefii de ștranduri și bazine jură că respectă toate regulile. Este un proces tehnologic automatizat de tratare, recirculare și filtrare a apei, unde totul este făcut de un calculator. Regulile de siguranță mai spun că părinții trebuie să-și supravegheze copiii în permanență, mai ales câtă vreme sunt în apă.